Și acum, pentru că am ajuns la pasul numărul 3, trebuie să selectăm și să transformăm toate credințele noastre limitative. Așadar, avem nevoie de 2 pagini de hârtie cu alea A4. Pe prima coală de hârtie notăm credințele noastre limitative transformate. De exemplu, mie mi-este frică să vorbesc în public, să mă afișez pe rețelele de social media. Fac analiza acestei credințe limitative, îmi dau seama când a apărut, în ce context și apoi o transform. O transform în felul următor. De exemplu, rețelele de social media mă pot ajuta să-mi promovez afacerea. Sau, cu ajutorul rețelelor de socializare, pot învăța alți oameni tot ceea ce am învățat și eu. Și în felul acesta transformăm toate credințele limitative pe care noi le avem. După ce ne-am notat, trebuie să le citim timp de 30 de zile, în fiecare dimineață și în fiecare seară.